Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitați, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. De data asta facem prăjitura albă ca zăpada, care este una dintre preferatele mele. Este o prăjitură răcoritoare și foarte ușor de făcut. Hai să vedem! Pentru foile fragede am folosit o rețetă în care nu a fost nevoie de ou, deci este rețetă un pic economică, iar toate ingredientele pe care le vedeți aici expuse pe ecran la fiecare etapă le găsiți și listate în descrierea videoclipului. Așadar, am amestecat lapte cu zahăr, cu ulei, un pic de sare și apoi am adăugat treptat făina. Am folosit bicarbonat de amoniu, un pliculeț, adică 7 grame de amoniac, pe care l-am stins cu zeama de la jumătate de lămâie și am pus și coaja rasă de la jumătate de lămâie. Eu folosesc lămâie bio sau netratată sau organică. Pam, pam! L-am rezolvat și pe ăsta, super! De acum încolo vom trece la mixerul manual. Am trecut la muncă manuală, e mai sigur așa. Am obținut un aluat destul de moale, elastic, ușor lipicios. Acesta este cel mai potrivit. Nu trebuie să adăugați prea multă făină pentru că va deveni prea dens, nu va mai crește cum trebuie. Așa trebuie să arate. Ușor elastic, moale, perfect. Am acoperit aluatul pentru a nu face crustă deasupra și m-am ocupat de cremă. Am folosit lapte integral 3,5% și păstaie naturală de vanilie. Aceasta este preferata mea în creme. Dacă vă hotărâți să folosiți zahăr vanilat sau esențe sau chiar și extract de vanilie, vă recomand să-l folosiți la sfârșit, când crema este deja gata. După cum vedeți, de la păstaie am folosit semințele pe care le-am răzuit cu ajutorul unui cuțit și la sfârșit am adăugat și păstaia în lapte pentru a-și lăsa cât mai multă aromă. Am curățat coaja de la o lămâie bio sau organică sau netratată. Am folosit doar partea galbenă, nu și partea albă, care este ușor amăruie, și laptele l-am pus la fiert. Pentru următoarea etapă am folosit un blender. Eu am unul de la Bosch, se cheamă Ergomix, are 1000 de W. Am fost destul de încântată de el, așa că m-am hotărât să vi-l arăt și vouă. Am mixat cele 4 gălbenușuri împreună cu 200 de grame de zahăr și 3-4 linguri de lapte rece. Eu am folosit 40 de grame de amidon alimentar. Dacă nu aveți amidon, puteți înlocui cu făină, dar trebuie să dublați cantitatea. Deci la 40 de grame de amidon, 80 de grame de făină. Am strecurat laptele aromatizat. Am lăsat deoparte cojile de lămâie și păstaia de vanilie. Și ușor am încorporat laptele fierbinte în crema cu gălbenuș mixat anterior. Această cremă obținută am pus-o înapoi la foc foarte mic, și am amestecat în continuu până când s-a îngroșat și textura arată așa. Am adăugat cubulețe de unt, treptat, câte 3-4 cubulețe odată, și am amestecat tot cu mixerul până când untul s-a topit și s-a încorporat în cremă. Din păcate am omis să filmez un moment foarte important. În această cremă am adăugat zeama de la jumătate de lămâie. O să-l adaug totuși în lista de ingrediente din descriere. Am zis să vă arăt și tipul de unt pe care îl folosesc de obicei. Acesta este preferatul meu, mi se pare foarte calitativ și potrivit pentru orice tip de cremă. Am acoperit
crema cu folie pentru a nu face crustă sau condens și am lăsat-o să se răcească definitiv. Până se răcește crema, m-am ocupat de foile fragede. Aluatul l-am împărțit în 4 bucăți, cât de cât egale, am încercat să fie cât de cât egale și fiecare bucată am întins-o direct pe hârtie de copt. Pare destul de anevoios, dar credeți-mă că este mult mai ușor așa decât să întinzi pe blatul de lucru și apoi să-l transferi pe tava de copt. Fiecare foaie am înțepat-o ușor cu furculița pentru a nu se umfla foarte tare și am copt la cuptor la 180 de grade câte 10 minute fiecare foaie. Eu am folosit o tavă cu dimensiunile 24 pe 38 de centimetri, deci mai mică decât o tavă de aragaz. Prăjitura se montează foarte ușor, am întins pe fiecare foaie coaptă câte un sfert din cantitatea de cremă. Am văzut foarte multe variante de prăjitură albă ca zăpada, în care doar foile de la interior sunt unse cu cremă, iar foaia, cea de-a patra, de deasupra, este doar pudrată cu zahăr. Ori eu sunt adepta prăjiturilor cu multă cremă, așa că am zis că păstrez o parte din cremă să o îmbrac. Și bineînțeles ciocolată albă răzuită deasupra, pentru că de ce nu? Am dat frumusețea asta la rece pentru 24 de ore, deci am lăsat-o să se frăgezească o zi și o noapte înainte de a o tăia. Și cam asta a fost. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Ne vedem și pe Facebook, mă găsiți ca Dulciuri la Oana acasă, pe Instagram ca Oana Dulcinele și până la următorul dulcinel de aici, de pe canalul de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate, pupici!